Salutul Cristi și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom juca Stumble Guys, dar un nou challenge pe Stumble Guys. Va trebui să zic așa IQ-ul meu pe Stumble Guys, deoarece m-am uitat și eu la niște tutoriale pe YouTube, nu vreau să vă mint, și mi s-a părut ceva interesant și am zis, bă, hai să încerc și eu pe canalul meu de YouTube să văd, bă, poate mie se poate este și pe filmare, ar fi frumos, poate merită încercate și de voi. Adică dacă la mine nu o să iasă și o să mă vedeți, că o să vedeți voi că mă enervez sau că dau rage-uri ceva, vă sfătuiesc de acum să nu încercați și voi, dar dacă mi iese, vă voi îndemna chiar să vă jucați și voi, să vedem dacă poate doar mie mi iese și vouă, nu? Știți mapa asta, Bot Bash-ul, care a fost adăugată destul de curând de Stumble Guys? O vom selecta în toate cele 3 runde, stați așa să scoatem astea, lăsăm numai astea cu eliminare. Scoatem astea. Unde e Bot Bash-ul? Bun, aici. Le selectăm numai toate trei mapele Bot Bash să fie și va trebui să stăm pe gărgărițe, adică să încercăm să sărim pe ele, nu cu double jump, din ce am văzut eu. Trebuie gen să sari normal, ca și cum ai da un singur jump, nu double jump. Și, what? Așa. Și știi că rămâi pe gărgărițe. Acum e un fel de life hack pe Stumble Guys, dar să vedem dacă este și adevărat. Dăm start. Asta este versiunea 45.4. Va urma noul update, versiunea 0.46. Nu mai durează chiar foarte, foarte mult până cei de la Stumble Guys va lansa update-ul ăsta. Dăm frumos play. Înainte de a începe, lăsați și voi un mare, mare like, un share și un subscribe. Și să vedem dacă merge life hack-ul ăsta, să zic așa, sau life hack-urile care vor urma. Eu sper să am 1000 IQ la chestia asta și mai ales la gărgărița aia roșie ar fi, nu știu, mod tryhard, habar n-am, adică nu știu, eu zic că ar fi foarte, foarte greu. Acum să vedem, sau nu știu, să am un adversar foarte, foarte bun, eu să fiu foarte, foarte bun și să jucăm pe Bot Bash și să fie arena plină numai de gărgărițe roșii. Cum ar fi, cum, efectiv, cum ai rezista? Dacă n-ar fi fost lava asta care iese din de aici, credeți-mă că ar fi fost, nu easy, că n-are cum să fie easy, ar fi fost ușor. Hai să vedem că putem să stăm pe asta. Stați așa că aici am picat eu pe ăștia, hai de pe asta. Te aruncă instant sau am picat-o pe coada ei? Că n-am apucat să bat de seama dacă am picat-o pe coada ei sau te aruncă ea instant. Ulu, n-am văzut ăsta, mâncați-a și gura ta. Stați așa, băieți, că încă nu știu ce-ți fac să vă dau dacă să vă jucați Bot Bash și să încercați și voi life-ul ăsta sau nu. Mai dăm o dată să vedem aici. Am dat start. Că n-am apucat, uream să hit-o pe ea și chiar nu este adevărat. Voi acolo ați văzut scris dacă așa este. Ori efectiv am sărit pe coada aia din spate de acolo și aia te aruncă. Chiar sunt curios acum, chiar m-am făcut și mai curios. Hai să vedem dacă mi este acum. Hai să vedem. Cred că eu chiar n-am sărit pe aia și din nefericire pentru boții aia și din nefericire pentru mine, nu mi-a mers. Măcar acum să meargă. Dar hai să vedem, nu se știe niciodată. Aceeași mapă, vedeți și voi aici, da, am selectat altă mapă, facem challenge-uri și pe asta și mai avem o mapă frumos unde o să vedeți tot așa, un fel de life hack să-l numesc, ia sărim pe ea. Ia te aruncă, mă, nu cred că poți să stai, nu? Numai dacă te atinge, efectiv, uite, na, dacă te atinge, te aruncă. Nu te aruncă ea mult, te aruncă. Dar hai să încercăm și pasta roșie, că n-am încercat pasta, ia vină, fă încă. Bă, n-auzi, așa bun, dar stai așa, ia-mă așa, hai vină înapoi, că te vreau, băi frate, te vreau, n-auzi că te vreau, vină încoace. După aia vom încerca la cea cu gheață, o să vedeți acolo că mai am pregătită, da, fetelor, mai am pregătită pentru voi, what the fuck, mai am pregătit acolo pentru voi o mapă, adică cea cu gheață și acum am uitat numele. Și după aia va urma cea cu laserul, adică încheiem cu cea cu laserul, life hack-ul cum ar fi. Ia să nu mai pleacă, what the fuck? Dar când ai bine să te alea așa? Nu merge, mă. Ia mai vedem o dată. No. Nu merge. Da, ia uitați, bă, zici că e moroșanul la cum intram în cava și gura voastră. Mine ați văzut și voi acolo? Nu s-a lăsat până numai de jos, efectiv. Băi, vere, bă. Gărgărița aia chiar a avut ceva cu mine. Hei, vezi că nu se face... Nu se face, nu. Am zis acum că vom da pasta cu gheața, stați așa să
Reselectăm gheața. Stai să oprim asta. Unde este gheața? Gheața. Aolo, gheața asta unde e? Bun aici. Deci e prima în colț din dreapta. Hai să vedem. A, e selectată deja și aici. A, selectai-o. Eu-s prost, da, mai trebuie să pierd timp. Bun. Am dat-o să vedeți aici, pentru că aici efectiv nu știu să vă explic. O să vedeți când sunt lângă zona aia acolo unde trebuie să fac. Că așa, sincer să fiu cu voi, nu pot să vă explic sincer cum ar trebui de fapt făcut. Dar vă voi arăta în cel mai scurt timp. După părerea mea e că n-ar fi așa ceva greu, dar nu știu dacă merge life-ul ăsta. Habar n-am, așa-l numesc eu life, pentru că nu știu cum aș putea altcumva să-l numesc. Dar să vedem, poate chiar reușesc. Hai să vedem. Vă voi arăta aici imediat. La laser n-am, nu cred deloc în laser, sincer să fiu cu voi. Pe prima zic să nu încercați, sau încercați să voi, poate la voi merge, dar ar fi trebuit să meargă și la mine. Uitați, fiți atenți. Am ajuns aici, da? Și știi că ne putem sui pe mormanul ăla de zăpadă. Ce ziceți? Dar stați așa, că n-ai cum să încerci un life când ești nebun. Păi, ești prost! O mers, mă? Stați așa, că aluneci, n-ai gheață, ce vrei. Dar te urci, ești nebun! Eu nu știam că poți să te urci pe ăsta. Dar nu poți să stai, că e normal, e gheață, gen. Ia. Yeah. Nici măcar aici, pe primul stran, nu poți să o luă, dar te-aș arunca, mâncați-i și gură. Nu, no, nici dacă dai double jump, triplu jump, quatra jump. Bă, de pe aici merge oare? Da bine, e aceeași gheață, nu e ca și cum... Aici n-ar fi gheață. Olo! Bă, dar nu credeam nici măcar că pot să-l atingi. Eu credeam că e transparent, da, da, gen... Chiar dacă vedeam că bulgării se lipesc, credeam că e o iluzie optică de la Stumble, că gen, că efectiv nu poți. Dacă n-a dat bulgării ăștia, mine mâncava și gura voastră... Toaie, din prima rândă, ai. Deci oficial nici mapa asta nu merge, adică life cu ăsta nu merge. Mai avem pe cea cu laser, după cum v-am zis, stați așa că laserul pe aici aia. Până îl văd eu, până îl ochesc eu odată. Era să da pe bot, bă, și bă, unde e laserul, mă? A, uitați aici, bun. Hai să vedem. Apăsa și mai pe butonul ăsta de like până caut și eu aici laser, dar de ce trebuie mereu pe lângă laser, că nu înțeleg. Abică. Ok, adică nici nu prea îl văd din prima. Uitați și voi. Acum i-a schimbat locul. What the fuck? Era mai în colț în dreapta, acum era băgat în mijloc. 3, 2, 1, a plecat startul. Hai să vedem dacă măcar așa sau caracterul să nu mă ajute. Nu cred, că vedeți, leu ăsta e destul de mare. Dacă aș lua eu pe la slab caracterul meu, mintea mea posibil să meargă. Dar nu prea cred, nu vine mie a crede. Mai verificăm acum. Să vedem, poate pe laser traser ăsta ar fi ceva frumos și ar merge, da? Să vedem. Încă nu e nimic bătut în cuie, încă nu se știe. După ideile mele la ce am văzut, n-ar merge. Sunt editate, vai de capul meu. Trebuie să mă urc pe cercul ăsta, băieți. Bă, băieți, bă. Spuneți, vă, de n-a nebunii lumea. Cum să te urci, mă, mâncați-și gura ta pe cercul ăsta? Gen ăla unde am sărit eu. Bun, băi, și vede că am a fost cu acest videoclip. Am vrut să testăm, să testăm. Vorbesc și la plurala și la singura, pentru că și voi o să testați cât de curând. Sper, dacă vedeți și testați-le și voi, poate la voi merge. Așa numite life-uri după YouTube, nu după TikTok, atenție. În care ați văzut și voi ce se spunea la gheață, la laser. Adică păreau credibile, sincer să fiu, dar totodată mă înșelam, ziceam, nu, n-are cum. Într-adevăr, nu mi-a reușit mie niciun, dar nu o să mă las, și dacă vă place seria asta de adevărat sau fals, lăsați acolo mare like și un comentariu, așa o să numesc seria asta, adevărat sau fals, pentru că n-ai cum să numești altcumva seria asta. Cam asta a fost cu acest episod, eu am fost Resi, dacă ți-a plăcut, lasă un mare like și un subscribe acolo, ne vedem la următorul episod, ceau!